să se urce o leacă mai sus să prind cu aia mici. Că pentru aia am venit. Infatti ho detto, ma mi sembravano cani, no? Lasă. Da? Dar ce a prins domnul? Ce să facem? Așa? Știi cum răznește? Nu e aia. Nu acum, lasă vină până acolo. Vedeam că face 2-3 pași în față să unde cu Da, ea e Carne. Așa, după au motor. Sì, Și al dracu ăla. Ce pompelone aruncat de ăștia. Questa se suoni col clacson sai come scappa. Uite la aia, nu, la draci ea. Da, fetița, gata, uite la aia. Trei are, 3. Sunt 7 ursoace, a 3 prin fiecare. da? Da. De unde ești? De mică, de micu.